Foarte mulți vor să-și cumpere, cum mă gândeam și eu de altfel. Vii aici în vacanță și ai apartament, după care îl închiriezi. M-au sunat din Anglia și mi-a zis că vine în Thailanda să învețe pe thailandez să dreseze elefantul. Chestia asta poți să iei să guști, are gust de ceapă și de usturoi în același timp. Vreau să vă arăt baia, arată interesant. Am și nevoie la baie, dar priviți și voi. Cel mai mare copac al Phuketului și a construit un restaurant în copac pe etaj. Pare că mișcă, așa de bine sunt proiectate luminile. Cei care vin singuri și vin la gagică reală în Thailanda, are loc unde să-și aducă să o impresioneze la maxim. Are în spate o familie care are afaceri și face o lege pentru el. Omoară 10.000 în spatele lui, dar să-i fie lui bine. Vă alegeți ce vă place vizual și plătiți decât gătitul. Foarte puțin știu că meduza se mănâncă. Și asta cu apartamentul, luați-vă unde vreți, dar vă spun ceva, vă cocoșează ea de taxe aici, nu aveți nicio taxă. Dacă vreți să trăiți peste 100 de ani, trebuie să mâncați așa ceva. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit în țara zâmbetelor. Mă aflu în Phuket, am venit aici pentru că am rămas dator de anul trecut cu un vlog. O să ne vedem cu un prieten, l-ați văzut și anul trecut, o să vedeți imediat despre cine este vorba. Dar până atunci să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, este gratis și mă ajută foarte, foarte mult. Este simplu, apăsați butonul subscribe, nu uitați să lăsați părerile în comentarii, să dați un hype. Acum va trebui să ajungă taxiul dintr-un moment în altul, după care mergem să mâncăm ceva tradițional. Abia aștept. Ia priviți unde am ajuns, prieteni, în paradis. Venim în fiecare an în Thailanda, iar această țară ne uimește de fiecare dată, găsim locuri minunate. Cred că dacă ar fi să fac un top, un clasament, aș putea spune că Thailanda este a treia casă pentru noi, dar așa cum am spus ceva mai devreme, suntem aici să ne vedem cu Dan. Salutare! Bine te-am regăsit! Bine ai venit acasă, că pentru tine se pare că Thailanda este a doua casă. A treia casă, după România, Italia, pentru că am trăit aproape 20 de ani în Italia. Da. Vă spuneam că îmi place să mă văd cu români peste tot în lume, cu români stabiliți în țările pe care le vizitez. De această dată ne-am văzut cu Dan, ne vedem pentru a doua oară, ne-am văzut și anul trecut. Ești aici de mai bine de 20 de ani, dacă rețin. 15. 15 ani. O să vreau să stau 20. 20? Da. Am filmat un vlog foarte interesant anul trecut. Nu știu dacă a trecut un an de zile, cred că sunt 10 luni. Cam 10 luni de zile, da. 10 luni de zile și chiar m-ai omorât. Da? O să discutăm. Mi-ai dat Facebook-ul și aia mi s-a îngreunat telefonul. O să discutăm și despre asta. Ca să înțelegeți, este cel mai urmărit vlog de pe canal, un vlog unde am avut un invitat. Peste 730.000 de vizualizări în 10 luni este un record și îți mulțumim pentru asta. Au venit și foarte multe întrebări, o să discutăm pe larg. Am rămas cu o restanță, pentru că le-am spus oamenilor că o să filmăm un vlog cu mâncare tradițională și nu am mai făcut-o, iar de această dată vreau să o facem. De data asta o să mâncăm tradițional, cum e la noi sarmalele și, mă rog, mici, nu sunt așa. Aici o să mâncăm mâncare tradițională. E cam pe buzele tuturor când vine în Thailanda. Singura problemă de care trebuie să aibă lumea grijă este că mâncarea thailandeză este foarte iute. Să fie foarte atenți când comandă. Da, de fiecare dată spunem puțin iute și este iute. Chiar puțin dacă cerem iute, dar puțin, să repete de 2 ori. Da. Pentru că s-ar putea să găsească pe cineva care nu știe engleză să zică să nu fie iute. În rest, mâncarea este naturală și tot. Unde suntem? Pentru că priveliștea de aici este... Wow! Acolo, paradis, cum îmi place mie să-i spun. Dacă vezi în zare este Aopo Grand Marina, este o marină cu iahturi. Peste drum este Koh Yao Noi, Koh Yao Yai, insule, și aș recomanda foarte mult ca lumea să meargă acolo pentru că prețurile sunt la jumătate de preț decât în Phuket. Phuket știe toată lumea că e cea mai scumpă exact, insulă sau zonă din Thailanda. Cel mai scump oraș datorită turismului. Acolo Lanta este foarte, foarte ieftin, dar te-am adus în natură, Cosmin. Cum îmi place mie. Te-am adus în natură. Natură, apă. Da, asta, când spui Thailanda, spui apă, spui natură, spui insule și oameni care zâmbesc tot timpul. Am să vreau să ne spui, de fapt, ce s-a schimbat în ultimul an în Thailanda, pentru că de fiecare dată eu sunt sincer sau încerc să fiu cât de sincer se poate pe acest canal de YouTube. Anul trecut am plecat dezamăgit de aici din Thailanda, pentru că am găsit prețuri mari, aglomerație, hotelurile unde reveneam cu plăcere nu au mai fost la aceeași calitate. Ei bine, acum lucrurile pare că s-au schimbat radical. În Bangkok, hotelul unde
Venim noi de fiecare dată. De data aceasta era mai ieftin, cu aproximativ 35 de euro. Da. Mâncarea de calitate, așa cum eram obișnuit. Prețurile nu au crescut. Am fost pe câteva insule, ați văzut pe Instagram, pe Facebook. Thailanda nu mai e atât de aglomerată. Așa mi s-a părut mie. Thailanda nu este aglomerată, dar vă dau două locații unde o să fie aglomerat tot timpul. Phuketul și Chiang Mai. Am înțeles. Pattaya este, pe limba română, este mormântată. Nu am fost acolo, da. Au făcut greșeala și au lăsat rușii să facă. Îmi cer scuze, au lăsat să ucrainii, rușii au plecat din cauza războiului și au făcut business acolo și au distrus tot, au închiriat și subînchiriază la prețuri foarte mari. Lumea s-a speriat și a venit aici în Phuket, unde prețurile sunt la fel ca și anul trecut, Da. dar spre deosebire de Revelionul și perioada de sărbători de anul trecut, anul ăsta a fost mult mai plin și serviciile au fost mult mai bune. Traficul în oraș este groaznic și în low season e la fel. Am văzut și acum. Low season este la În fel. mod normal trebuia să facem undeva la 40 de minute până aici, am făcut o oră și 15 minute. Da, E dar încă aglomerat. să ținem cont că este ianuarie. Da. Sezonul aici în Phuket este până undeva aprilie-mai, full sezon. Am fost în Bangkok, am fost în Koh Tao, Koh Samui. Koh Tao A e fost frumos, extraordinar. Rău, frumos, Paradis. rău, Cred paradis. că Mai ați văzut schimbați imaginile din Phuketul ăsta, vlogul deși trecut? trăiesc aici și mi-aș dori să veniți aici, mai schimbați Phuketul ăsta și mai duceți-vă și spre nord încolo. Exact. Una, și Koh Tao este o insulă e aproape de Bangkok și puteți să ajungeți foarte repede de la Hua Hin și mergeți în Chiang Mai, vă rog eu frumos. Acolo încă nu am ajuns. Am Mergeți zis anul în trecut Chiang că Mai. mergem și tot nu am ajuns. Mergeți în Chiang Mai, vă spun cu mâna pe suflet, dacă ar fi avut apă, m-aș fi mutat acolo. Am înțeles. M-aș fi mutat acolo. Chiang Mai, pentru mine, cred că este singura zonă turistică unde să merită să mergi. N-ai plajă, dar nu toți vrem apă, că vrem apă și sunt care nu știu să înnoate. Se duce până cearceaful pe nisip și să uită așa în gol pe apă. Da. Mergeți Pentru în noi Chiang Mai. Koh Tao a fost o surpriză, adică mult peste Phuket din punctul meu de vedere. Peste, fără discuție. Și nu Koh Samui. aglomerat. Da, și Koh Samui. Și Koh Samui, da, dar ce se întâmplă? Serviciile în Phuket găsești orice. Pe când în Koh Tao, în Lanta, sunt mai low cu serviciile. Dacă vrei să te calmezi cu nervii și să stai în liniște, te duci acolo. Dacă vrei să vii la Balamuk și să ai de toate, să le ai vii de în toate, Phuket. vii în Phuket. Da, asta așa acum este. fiecare după bugetul lui. Că acum ce se întâmplă? Nu poți să-i spui cu du-te în Chiang Mai că, nu știu, e mai ieftin. Da, este mai ieftin, dar n-ai apă. Exact, depinde ce cauți, Da. ce vrei. Acum, să vă spun ceva, toate tripurile astea la Phi Phi, James Bond, Koh Ratcha, Koh Hong, la toate insulele astea, vreau să vă spun că numai din Chalong Pier, în perioada asta, pleacă 500 de embarcațiuni, minim cu 40 de persoane. Oh. Dacă o să intri pe internet, o să cauți acum, o să găsești loc liber pe o barcă peste o săptămână de zile, dar costă. Așa că numărul turiștilor nu a scăzut, pur Nu, și simplu deloc. eu am găsit câteva zone unde erau mai puțini. Koh Tao este o insulă unde e flower power. Am înțeles. E flower power, e să te duci să te liniștești. Exact. Pentru scufundări, pentru snorkeling. ai plaje wild, adică da, liberă, sălbatice, nu da, da. este înghesuială. Au foarte multe temple foarte frumoase, mai frumoase decât în Phuket și întreținute de localnici, dar asta e altă discuție. Da. Hai să vedem acum, v-am Hai să invitat vedem, la Să mâncăm masă, ceva tradițional. să mâncăm ceva. Eu sincer astăzi n-am mâncat pentru că am avut foarte multe. Eu vin de la muncă. De la muncă. Vin de la Exact. muncă și mi-e foame de mor. Hai la masă. Haide la masă. O să discutăm și despre subiectul care a făcut furor din câte am văzut în comentarii, prețul apartamentelor din Phuket, pentru că foarte mulți români vor să cumpere aici. Am primit sute de mesaje, dar despre asta o să discutăm când o să vină mâncarea. Avem câteva fructe, ajunge și prima porție. Va trebui să ne spui ce avem aici. Asta este tom khagai, este o supă cu lapte de nucă de cocos, ginger, lemongrass, ciuperci, roșii, ceapă verde și lămâie. V-am adus aici să nu avem picior de turist pe lângă noi, că Exact. da, în liniște să mâncăm, mâncarea să mănâncă în liniște, adică viul de aici Locul e face toți banii. E extraordinar. Dacă mâncarea o fi bună, nu o fi bună, viul Asta rămâne de compensează, văzut, da. Dar mâncarea, garantat, eu mănânc aici cel puțin de 3 ori pe săptămână, e foarte aproape de locul unde am șantierul naval. În general, aici în Thailanda, la ora 12 până în ora 1 e pauză de masă, muncitorii de
în general, cam 10 minute, un sfert de oră mănâncă, după care se pun la somn, siesta. O, ca în Italia. Nu-i deranjezi. Nu-i deranjezi și nu e frumos să-i deranjezi. În schimb, magazinele sunt deschise, dar jumătate din muncitori, restul sunt la masă în spate și se odihnesc. Este greu să ai o afacere în Thailanda ca român? Nu mai rețin dacă am discutat Nu ca și român, ca orice cetățean. Ca străin. Ca străin e foarte greu. În primul rând trebuie să ai partener cu 51%, tu să fii 49%. Trebuie să găsești omul de încredere. Uite că ne mai vine ceva. Ăsta este pataiul. Oh. Noi am mai mâncat patai, dar nu avea prezentarea aceasta. Proprietarii sunt din Bangkok și au venit cu ceva în plus. E patai cu shrimps și chestia asta de aici nu iese nici ceapă, nici usturoi, e floare. Chestia asta poți să iei să guști, are gust de ceapă și de usturoi în același timp. Eu am trăit mereu cu impresia că e ceapă. Toate că frunzele par de usturoi. Ia și o să iei să guști și o să-mi zici. E foarte greu să ai aici o afacere. Mie mi-a trebuit, sincer, să fiu... În urma vlogului mi-au scris foarte mulți că vor să vină să deschidă afaceri. Cosmin, lasă-mă. Au înțeles că prețurile M-au sunat din Anglia, români din Anglia și exact. Mi-a zis că vine în Thailanda să învețe pe tailandez să dreseze elefantul. I-a zis, ok. Ce să-i spui unuia care vrea să vină să învețe pe tailandezi să... Noi avem în România, da, cred că avem elefanți mai mult ca în Thailanda. Posibil, și el vine să învețe pe oameni să dreseze elefantul Londra, aici. De... Da. Bine, oameni și oameni, dar în general, 90% din ei, eu am spus acolo că îmi place ciocolata rom napolitana, salam. Jur, cred că mai mult din 60% din ei, dom'le, nu ne întâlnim, de ce? Îi zic, aveți nevoie de mine, vă ajut, vin. Eu sunt foarte ocupat, am 82 de muncitori, crede-mă, și 3 locații în care lucrez și încă un șantier nou acum de 2 luni de zile care e nebunie și oamenii zic, nu, sunt cam ocupat, haideți să ne vedem pe seară. Nu, atunci bag la frigider. Ce pui la frigider? Salam de Sibiu, vine cu o țuică, vine cu aia. Cosmine m-ai băgat la cheltuieli, mi-a mai luat un frigider. Jur, mi-a mai luat frigider și ca să-mi plouă în gură, să nu trec prin el, le-am luat la cu sticlă. Când văd salamul acolo, pac, mă duc. Până acum mâncam mâncare tailandeză, de când cu vlogul ăla, mă duc acasă, pac 2 felii de pâine, salam de Sibiu, niște de alea, am băgat, gata, mi-a trecut de mâncare. Gustul mâncării de acasă e gustul mâncării de acasă. Noi care trăim aici ne-am cam săturat mâncarea tailandeză. Mulți îi spun mâncare de supraviețuire, dar nu este. Au venit aici, cred că jur, jumătate din ei, din cei care m-au contactat, i-am invitat la restaurant și au zis, hai să ne vedem la KFC, nu mâncăm noi așa ceva. Păi nu toată lumea. Da, am văzut KFC, toate fast food-urile le văd pline cu turiști și nu înțeleg de ce, pentru că noi nu reușim să înțelegem. Ajungi într-o țară, prima oară când da, măcar încerci să mănânci mâncarea tradițională. Corect. Multora, poate și din vloguri și din ce au mai văzut, că este iute. Am zis, domnule, spune să nu facă iute și nu face iute. Exact. Cineva mi-a zis, nu știu, poate că are dreptate, nu are dreptate. Eu nu pot să-mi dau seama. Doamne, mâncarea foarte iute e ca și lăutarii, înțelegi? Cu cât cântă mai prost, cu atât dă muzica mai tare să nu înțelegi. Așa și ăștia o face mai iute ca să... Acum ce se întâmplă? La noi e porceală pe masă. Până nu pui platou cu 4 kg de ceafă, de porc și cu aia. Deci am fost cu ei la masa de pește unde am fost împreună. Dom'le, ăștia n-au pâine aici. Și n-au vrut să mănânce sashimi, n-au vrut să mănânce shrimp și așa. E în tradiție. Acum... Mie îmi plouă în gură doar când mă gândesc la sashimi și la toate. Am restaurantul acela în minte de anul trecut, de când am plecat și abia aștept să... Deci am vreo 2 săptămâni de zile, de când o să-mi crească solzi pe spate, mi-au venit o grămadă de prieteni și au înnebunit ce, dar ce e ăla, mă, și mi-arată poza, știi, e ton. Mă, și chiar nu-l fierbe, nu-l prăjește, nu. Și să-mi poate mânca, da, ia și mănâncă. Bă, ce prost sunt. Și acum mai nou acolo la restaurantul ăla le-am dat idee, cred că acum vreo 2 luni de zile și am stat cu proprietarea sa înăuntru, că ne știm de foarte mult timp, face tartar, din ton. E bun rău de tot și am învățat-o să ia și pâine cu unt și pui pe
tonul ăla e vis. În rest, asta e viața Thailandei, nimic nu se schimbă, totul este, nu au legi noi. În sistemul comercial, vorbind de 7-Eleven, tot ce înseamnă marketurile mari de la pandemie încoace, nu s-a schimbat, se schimbă la restaurant pentru că fiecare vrea mai mulți bani, vrea să extindă și vor mai mulți bani. Dar în sistemul, eu și vă recomand, mergeți la 7-Eleven că aveți o grămadă de lucruri. Am văzut prețurile au rămas Aceleași sunt, nu s-a schimbat prețul la cafea. Nu și s-a te schimbat salvează din orice. Sunt, de exemplu, puteți găsi la 7-Eleven și cartofi prăjiți. Vii cu copilul, nu vrea să mănânci. Ai acolo, ai și pulpă de pui și aia poți să-ți iei, dacă ești pe un buget low, îți închiriezi un apartament și nu există apartament să n-aibă ceva unde să încălzești. Microunde sau de-ăsta, termoinducție. Ia de la ala, e semi-preparat, l-ai pus la încălzit și la revedere. În general, copiii nu mănâncă. E greu să... Au și ei cuptorul cu microunde acolo, ți încălzesc pe loc și poți să... Bineînțeles, da, bineînțeles. Te scoate din orice încurcătură și nu trebuie să ajungi la Mac sau la KFC. Dar totodată mâncați cu cea mai mare încredere și de pe stradă. Eu am 15 ani de când nu am avut, o singură dată n-am avut probleme cu stomac. Nu am avut. Mâncarea lor este foarte sănătoasă și chiar dacă vezi tu că face mâncarea acolo pe motocicleta aia, nu face neapărat pentru turiști, face pentru localnici. Și dacă a dat greș, e singura șansa lui să supraviețuiască din taraba aia de 1,5 m pe 80 de centimetri. Dacă a dat greș și nu mai vine să aia, nu mai are cu ce să mai trăiască. Asta este o supă lapte nucă de cocos cu shrimps. Nu, cred că e cu pui. E pui, da, e pui. Uite, ardeiul ăsta nu e iute, deși este roșu, nu este iute, dar e... îmi plouă în gură. Terminăm cu... Abia aștept să terminăm cu filmarea. Referitor la ce vorbeam mai devreme, cred că o singură dată am făcut o toxinfecție alimentară serioasă, eu, și am mâncat la un restaurant care arăta foarte bine, scump, nu de pe stradă. Îți mai spun de ce. Pe stradă, la tarabă, a gătit și spune în farfurie de hârtie, de carton. Exact. Sau spune cum este, uite, aici noi avem pe masă, asta e frunză de palmier sau de banan. Îți spune mâncarea pe frunză de banan. Pe când la restaurantele mari, aceeași farfurie în care mănâncă mii și mii de oameni ajunge la bucătărie și dacă unul din ei are ceva, ai luat. Deci mâncați cu încredere de pe stradă, de la tarabe, să nu credeți că peștele și ce vedeți acolo este stricat. Nu ți-l vinde. Dacă e stricat, nu ți-l vinde. Și totul este băgat sub gheață și sub taraba aia tot timpul are ladă plină cu gheață și totul este băgat în... El își și ia o cantitate ca să gătească în jur de 2 ore. După 2 ore pleacă. E și greu să stai în căldura aia lângă aragașe și el face socoteala, 2-3 ore am vândut, 2-3 ore nu se strică nimic stând în gheață, totul este fresh. Și mâncarea este tradițională. Haideți să mâncăm câte ceva, hai să mâncăm că se răcește și îmi plouă în gură, nu de alta. Ți-am zis și mai devreme, noi încercăm să mâncăm prin locurile unde mănâncă localnicii și am văzut cam același lucru. Își iau multe feluri de mâncare și le împart. În tradiția tailandeză, mâncarea se pune pe mijloc, în fața ai farfuria cu orez și ți iei din farfurie și îi spui aici pe orez și așa mănânci. Și asta mazăre sau? Ai green curry. Nu, e capere. Capere. Capere naturale. Capere, ciupere. Nu de la borcan. Nu cred că are rost să vă mai spun că mâncarea este extraordinară. Chiar dacă mulți dintre voi ați spune că arată fancy și că nu e tradițional. Nu, așa se mănâncă aici. Vă rog să mă credeți, gustul este autentic. Și nu facem reclamă localului sau pur și simplu, dacă ne place, ne place, dacă nu... Am zis că vă invit undeva unde este mâncare tradițională și am stat și m-am gândit, unde să merg, că trebuie să găsești și să fie apă, să fie și în general sunt în oraș și în oraș e zgomot, e scutere, mașini pline de turiști. Da. Iar aici ai spus că e lapte de cocos, nu? Da, lapte de nucă de cocos și cu carne de pui. Carne de pui, ginger. Ce bun e. În locurile turistice, da? Mâncarea nu are același gust. Nu. Pentru că am încercat peste tot, nu e la fel. Pot să vă spun că am cunoștințe care au restaurant și am intrat și eu în bucătărie, să mai iau și eu o bucată de știi cum e când iei de paragaz e mai bun, știi, repede, așa, exact. Știi, la botul calului. Tot ce am văzut în bucătărie, cum e la noi, plicuri de knorr, să gătească repede, să dea gust. This is lamb, este de carne de pui, dar nu știu ce este înăuntru. Asta este chili
Uite ce bine arată. Da. chili. Crede-mă, așa e tot ce mâncăm aici. Oricum, oamenii o să ne spună în comentarii, am fost acolo și mâncarea n-a fost ca la tine, pentru că ei sunt foarte atenți la chestia nu asta. există. E aceeași mâncare care... Așa s-a întâmplat și cu piața de pește pe care am filmat anul trecut, comentarii toate nota 10 în sus. Și aceasta e foarte bună. Extraordinar. Nu poți să explici gustul la... Proaspăt, așa, la răcoritor, e... Are coriandru, asta Da, ei nu-i dau seama place, dar din mie prima. îmi place. Mie îmi place de mor. știu, dar Și mie. Uite, în 2018, când am ajuns prima dată în Thailanda, nici eu nu suportam gustul de coriandru. Acum, îmi place la nebunie, da. Fii atent că ne-a venit acum mâncarea asta. Asta este masaman. Masaman se numește. E tocănița noastră. Deci este 1 la 1 cu tocănița noastră. I-am zis să o facă din pui. Nu mai mănânc porc. M-am făcut cât un porc. Am să o facă din pui. În general să facem mâncarea asta este masamanul de la musulmani. Pentru cine nu știe, Phukethul are în jur de 35%. Sunt musulmani, dar nu sunt ăia ca să rupă geamia și să așa. Musulmani, oamenii, dar sunt super ok, da, sunt soft. Nu sunt de aia, n-au jihad, E mâncare musulmană și este venită din nordul Thailandei, dar mai nou cineva mi-a spus că, fiind musulmană, că e din Malaezia. Dar este gen tocănița noastră. Și are și scorțișoară. nu cred. Asta vreau să zic. Da. Se simte, e fierbinte, se simte De gustul ce nu mănânci scorțișoară. scorțișoară? Să nu zici că ai la... Îi place din contră. Da? Eu ador scorțișoară. Și o rup. Dacă nu pune în cappuccino, nu pune Și e- scorțișoară, nu e cappuccino. Și e dulce. Păi, Vă spuneam și în vlogul trecut, ei folosesc zahăr în mâncare. Da, dacă mâncați pe stradă, nu o să găsiți sodium glutamat. Dar la restaurantele mari, unde au foarte mulți clienți și gătește foarte repede, sodium glutamat este potențiator de gust. Exact. Pune de la de te trezești la 2 dimineața cu gura pungă, trebuie să bei apă de vine rău. Da. Mare atenție, dacă vă respectați și nu vă place să mâncați sodium glutamat, spuneți-le, vă rog frumos, am o problemă, nu-l pune De vreo în săptămână mâncare. așa am început și noi. Noi, da, le spunem de fiecare dată, oamenii nu au probleme. Zice, da. Dar vezi că ei sunt obișnuiți cu chestia asta. Chicken pui cu yellow powder și cu, nu știu să vă spun, nu știu condimentul, că pentru cine nu știe, condimentele care sunt în Thailanda la origine au venit din India. Regele numărul 5, o să-l vedeți că sunt și poze, cred că în general cine are bucătărie are poza cu el, țigara în colțul gurii, mustăcioară și stă deasupra oalei în bustul gol. Așa se treabă. Regele numărul 5, vorbim de sute de ani. El a implementat mâncarea în Thailanda. Thailanda de la nord la sud are 20 de bucătării. Noi ce mâncăm aici, fiind în Phuket, e bucătăria adunată din toată Thailanda, dar ce să facem mai ușor? Dacă o să mergem în sud, deși în sud sunt foarte mulți musulmani, că sunt la graniță cu Malaezia, o să găsim porc mult. Mergem la munte în Chiang Mai, o să vezi că ea la fel mănâncă porc. Aici, unde e apă, se mănâncă pește. Tot ce găsești în farfurie, pe lângă patai, matașa, e bază e peștele. Fructe de mare, șrimps, calamar. Calamar am început să mă feresc. N-am știut că are colesterol de 2 ori mai mult, de 3 ori mai mult decât porcul. Calamar. Nici Păi eu da. nu știam asta. Și eu am colesterolul mare. noi Și am mie îmi cam place abuzat calamarul. de calamar. Dă-i Asta e. bătaie, n-ai zis că e a treia casă. Poate că rămâi aici de plăcere, da. Pe stradă muncitorii, dimineața când vin la muncă, își cumpără în caserolă, o deschis și are orez cu ou și alege ceva de acolo, ori pui și aia. Majoritatea, cam 80% din ei, preferă porcul și prăjit. Și în ce e prăjit? Un ulei de palmier, care toți au zis că de la uleiul de palmier Da. e nașpa. Haideți să mâncăm farfuriile. Uite de asta, te rog frumos. Am uitat. Deci fii atent. Deci asta este, pare că este ceapă, Frunzele par de usturoi. așa, dar este o floare. Ei au tăiat floarea și o pune asta. Și are gust și de ceapă și de usturoi. 2 în 1. Nu cred că am mai... Ai dreptate. Le gustat? Uite, ia de aici. Usturoi și ceapă în același timp. Da. Dar este floare. E o cultivă ca să o mănânce, dar când este gata, să face, când s-a făcut mungurile de floare, i-a tăiat mungurul ăla, pac, a luat nu scoate din pământ, o taie că în pământ e... Da, păi ai... Înseamnă că am mâncat probabil de atâtea ori. Ai și aici, și aici, și în asta este aici,
Unul ăsta? Farfurile vin și nu mai au loc pe masă în curând. Ăsta e capau. Este carne tăiată de pui, dar are foarte multe condimente și combinația asta de condimente cu mentă și cu ce este mai aici este unică. Este, din punctul meu de vedere, și pentru localnici și pentru cei care au venit și a stat mai mult, e mâncarea numărul 1 care se comandă, se face foarte repede, se face foarte repede și combinația între orez, carne și ou ăsta, altceva, eu nu mănânc, acasă n-am mâncat ou. De când am venit aici, au alt gust. Da. Au alt gust. Și poate fi și cu carne de porc, vită, porc nu știu, vită știu sigur. Porc și pui, nu vită. Vita e foarte tare și asta o face în repede, aproape că este... Am mai văzut și îmi place foarte mult cu ou de rață deasupra. Am mâncat în Bangkok. Ai mâncat mai la semifițe. Am mâncat la semifițe. La un vlogger, Mark Wills. Da, rața aici v-aș mai duce undeva să mâncați, dar nu știu dacă este timp. V-aș duce să, nu știu dacă ai văzut bucată de carne, rața atârnată cu așa. Da, am văzut. Vă rog eu frumos, mergeți și mâncați acolo. Deci crede-mă, e mâncare fast food. E gen fast food, dar e gustoasă, mie îmi place. Rața, nu mă omor cu rața. Nu știu ce, poate că de mic, când eram mic, mergeam la țară la bunicul și când ieșeau alea, am săpat o zi întreagă să le pun apă să aibă unde să înnoate. Exact, da. Și poate de atunci mi se trage că sunt dragi. Dar în rest mănânc orice. Și aici este puiul dulce acrișor și pe ăsta recomand să face foarte repede. Pentru cei care nu mănâncă iute, mâncarea asta nu ai cum să o faci iute. Deci niciodată nu poți face că este dulce acrișor. Și dacă ai pus iute, ai stricat tot. O recomand pentru că dacă o să vezi aici, are și castravete, are și de-asta cum zice, ardei gras, dar crede-mă, s-ar putea asta să fie în numărul 2 din ce avem aici pe masă. Nu mai avem loc. Va trebui să mâncăm și să vorbim mai puțin. Da, dar le combinăm. Da. Le combinăm că de aici mai plecăm undeva la un loc foarte interesant. Asta este pentru băutorii de cafea și nu numai pentru băutorii de cafea, este un loc unde au și târliană, au și te poți cățăra, este un loc... un fel de parc? E un parc, inițial a fost cel mai mare copac al Phuketului, omul l-a avut în proprietate și a construit un restaurant în copac pe etaje. Tare! Și de acolo s-a dezvoltat atât de mult încât a ajuns atracție turistică, cred că numărul 2 în Phuket. Și pentru mine este meca cafelei. Are cafele de pe toată planeta. Ai noroc și bine te-am regăsit. Bine ați venit. Mâncarea a fost delicioasă. Nu dai greș și mâncarea thailandeză niciodată. Da. Să mănânci mâncarea tradițională. Exact. Ai mâncat-o la restaurant, este fusion, nu mai are același gust, nu mai are aceeași aromă și în schimb, vă spun eu că am experiență, e făcută de la plic Knorr. Mâncare. Ca să fie făcută repede, o face din tot felul de creme și din... Exact. Dar asta aici este naturală și aici este laptele de nucă de cocos sau o mașină. Ea cojește dinăuntru coaja și pe urmă cu mâna să stoarce și ce iese din aia e laptele de nucă de cocos. Trebuie dat până ajunge undeva la 28-29 de grade paragaz și apoi să pune în mâncare să fierbe. De-aia și acasă foarte multă lume face greșeala, îl ia pe ăla la cutie, se găsește în țară care e de Thailanda și îl pune după ce a terminat mâncarea, îl pune în mâncare. Nu, greșit, îl pui și îl fierbi odată cu mâncare. După o asemenea masă merge și un suc de portocale. Gata, urmează să plecăm, dar vreau să vă arăt baia, pentru că arată interesant. Am și nevoie la baie, dar priviți și voi. Văd că apa s-a retras. Masa a fost 2300 de baht. O să vă pun prețul și pe ecran. Cum vi se pare? Ce părere aveți? Aici este pentru bărbați, iar aici este pentru femei. Gata, priviți ce frumusețe. Va trebui să ne spui unde am ajuns. Da, am ajuns la Hanuman. Inițial aici, uitați copacul. Proprietarul inițial a construit în copacul ăsta 2 etaje restaurant și de aici a plecat la tot complexul ăsta mare. Tot ce se vede astăzi aici. Sunt Hanuman, Tree Monkey și Baboon în aceeași locație. Pe lângă asta au și sporturi extreme, după cum vedeți acolo și exact, se vede. Chiar pe zi sunt foarte mulți oameni care vin aici. Și acum este aglomerat, sincer să fiu, sunt persoane. Și am văzut mașini scumpe, chiar la intrare, nu e
ieftin, Nu am e ieftin, înțeles. dar pentru mine aici este meca cafelei. Puteți găsi cafea, e un loc Babunu unde poți să mănânci desert, cafea, să te relaxezi. E ceva, mie îmi place aici la Babun. Inițial au plecat de la un copac, vezi, copacii ăștia au, deci ăsta de aici are undeva la 50 de metri. Ăla de acolo este cel mai mare și din câte am înțeles a fost cel mai mare copac din Phuket. Proprietarul are undeva la 30 de hectare și s-a dezvoltat în 10 ani de zile. Cred, am fost în zile în care am stat cu prieteni undeva la 5-6 ore aici și cred că au venit mai mult de 2000 de persoane. Am văzut, da, păi uite-te ce e acolo. Yes, Microbuz sunt după microbuz, microbuze microbuz care după vin. microbuz, dar oameni curați. Exact. Curați pentru că nu este chiar ieftin, dar calitatea este, o să vedem acolo sus, este peste multe locații, nu peste toate, peste multe locații din Europa, nu neapărat din România, că probabil în vlogul tău o să ne asculte și oameni care sunt plecați din țară. Faptul că noi, care suntem plecați în altă parte, putem să le dăm câteva informații, e o comunitate pe care tu o ai. Și eu explic asta și pentru cei de acasă, că sunt dragi și îi pupă toți, explic și pentru cei care nu sunt acasă. E o locație foarte frumoasă unde vă puteți simți în siguranță, foarte curat, totul este la superlativ și mai spun încă o dată, pentru că Babun este locul meu pentru băutorii de cafea, veți găsi cafea de pe toată planeta. Mie îmi place cafeaua de Kenya și cu cât cafea are bobul mai mic, cu atât este mai bun, am învățat și eu. Le-am încercat pe alea, cu de maimuță, de pisică, de așa, dar am ajuns la cafelele cu flavoruri de portocale, de banane, deci felul, da. e o nebunie. O să mergem acolo și sunt foarte deschiși, 100% ne lasă să filmăm și o să vedeți acolo cât de frumos este înăuntru și puteți să veniți fără grijă și cu copii, dacă aveți copii, pentru că aveți locații unde puteți să lăsați copiii într-o zonă securizată, cu locuri de joacă, cu tot și cu oameni instruiți pentru așa ceva. Și pentru cei care vin singuri și vin la gagică reală în Thailanda, că se știe destul de bine, exact. Are loc unde să-și aducă, să o impresioneze la maxim, deși nu-i nevoie, liniștiți-vă, țineți-vă banii în buzunar. Pierdeți banii dacă vă duceți cu ele la cafel. Folosiți-i în alte scopuri. Îmi place că văd tot mai des astfel de locuri în Thailanda. Am văzut și în Bangkok locuri noi deschise care arată Cosmin, în luxoase, Bangkok, cu toate că în Bangkok au făcut Disney. am văzut peste tot. Cu toate E peste Disney-ul e peste. peste. Este peste, are 18 hectare și au făcut canale pe apă și pe... Exact. Eu am fost acolo, n-am reușit în aproape jumătate de zi, n-am putut să văd 10%. Este un colos ce puteți să vedeți Cu toate acolo. astea sunt persoane care încă consideră Thailanda o țară de lumea a treia, din păcate. Care crezi că este motivul? N-au venit să vadă ce e aici. Sistemul lor electronic de plată, digital și totul, și văzut cu mine când am mers, am scos telefonul, am scanat și am plătit zero fees. Fără nicio problemă să stau, că stai, că chitanță, ca aia. Că mai știu, dacă vorbesc pentru cei din America. Știți, când vă mutați de la o casă la altă, primul lucru vă ceți în poș și vă luați cutiile alea cu chitanțe să le aveți vreo 20 de ani. Nu, aici nu e nevoie de așa ceva. Dar totuși sistemul lor electronic și tot ce este implementat aici, în Thailanda, este foarte lejer. Acum o să facem un tur și o să vedeți. Aici este Tree Monkey. Aici o să avem niște igluri private cu aer condiționat pentru cei care vin. E foarte mare umezeală aici și vor să stea la aer condiționat, să serbeze o zi onomastică. Scările astea sunt scările vechi care urcai în copac. Din păcate s-a întunecat, dar văd că face față camera, o să se vadă. Avem noroc că bate și puțin vântul și e răcoare. Vedeți ce frumusețe. Uite. Mă gândesc că este foarte vechi copacul. Da, de aici se vede orașul. Partea de restaurant și de terase se întinde, uite, dacă vezi de aici până jos. Aici este un loc asiatic unde se mănâncă asiatic și poți să stai jos gen asiatic. Aici sunt cele 3 maimuțe Yungs. Și o să vedeți Papatra, uite, așa, întotdeauna când vin aici, nu dau. Cam așa ceva, că n-aude, nu vede și nu dau. Uite cât de mare. Ce interesant e copacul. Deci noi suntem în copac acum. Uite această creangă. Aici este o terasă cu muzică live.
Și terasa asta, dacă o să te uiți bine, e făcută pe copacul ăla și ăla între 3 copaci. Traversând de partea de Tree Monkey și o luăm spre Hanuman acum. Mamă, ce bine Poți miroase. să pui mirosul ăsta pe dacă vlog? aș reuși să nu pun poți, mirosul. nene, de toate fructele fresh de pe planetă. Aici mai sunt încă 2 terase jos și mai este încă una mai jos. Poți să mergi puțin să vezi. O să mergem să-l vedem și pe babun în 3D. Și uite aici, Cosmin, vezi? Asta e pe șina unde de trece, da. railul de tiroliană. Tiroliana. Am nimerit într-una din zile aici când s-a încheiat programul și coborau și se opreau la fiecare șurub și îl verifica pentru a doua zi. Un copil, da? Eu știu dacă Plus vrea să că- scape de el sau să bucure copilul. Plus că la o asemenea investiție nu te joci cu siguranța. Bine, acum la orice tip de investiție, siguranța ar trebui să fie pe primul Corect. loc. Ei, ăsta este Babun aici, e prietenul meu Babun. Au toate cafelele de pe planetă. Aici poți să intri dincolo de bar, te ajută domnișoara să-ți faci cafeaua. Ai toate sistemele de cafea la rece, cafea prin picurare, ai toate sistemele și îți poți pregăti și singur cafeaua dacă vrei, dacă ai plăcerea asta. Și sunt foarte mulți și eu o fac. Și o să vedeți la un moment dat cum îmi fac singur cafeaua. După care, la intrare acolo e un frigider cu... Nici copiii nu rezistă nicio prăjituri. Și avem aici prăjiturile, puteți să vă cumpărați de aici tot felul de Ai și ustensili înghețată. uite, vedeți aici de făcut cafeaua. Plus de asta puteți să cumpărați și matcha, e nou pentru mine. Bei matcha? Andreea e fan, ea... Nu sunt fan, eu doar le cumpăr, nu le și beau. Știi ce se întâmplă? Cât nu beam cu zahăr, nu mi-a plăcut, dar am început să pun cu miere de albină, s-a schimbat socoteala, că e amară. Ca să poți să-ți imaginezi, tot ce vedeți aici, au pus picioare, acum au mărit, dar înainte era totul e legat numai în copaci. Și acum o să-l vedem în proiecție pe Babun, prietenul meu. Nu știu de ce, parcă mă simt ca acasă de câte ori vin aici, pentru că e altceva, e un concept și e concept Thai. Un alt tip de atmosferă. El este Babun. Da, arată foarte frumos. Pare că mișcă, așa de bine sunt proiectate. Da, e lumini. foarte... Aici pe zi este unul din locurile unde vin cei își fac poze. Acum intrăm din nou, intrăm în Babun pe altă intrare și aici o să vedeți că au mașinile lor proprii de prăjit cafeaua. Aici o să vedeți, nu le au pe toate expuse, dar o să vedeți toată gama de cafele. Începând de la cafeaua care mie e foarte mult dragă, cafeaua de Kenya, care este o cafea foarte bună. Prieteni, o frumusețe, o să revenim aici. Nu am mai filmat, ne-am întâlnit cu câțiva prieteni, am stat, am povestit, am mâncat. O zonă pe care o recomand fără doar și poate. Totul este la superlativ aici. Acum mergem către camera de hotel și o să continuăm vlogul mâine, pentru că vreau să mai discutăm câteva lucruri cu Dan, să discutăm și despre prețurile de aici, despre apartamente. Știu că mi-a scris foarte mulți despre acest subiect. Vreți să cumpărați apartamente în Thailanda pentru că sunt ieftine. O să discutăm mâine, acum s-a făcut târziu și, după cum bine știți, nu vreau să amestec munca, ceea ce fac aici pe vlog, cu momentele în care ne relaxăm. Așa că ne vedem mâine. Ia priviți unde am ajuns. După cum bine știți, v-am spus și ceva mai devreme, aseară nu am mai filmat, ne-am bucurat, am mâncat și pur și simplu nu avea rost să mai filmăm, era și muzica acolo. Unde am ajuns acum? Suntem în Hawaii, la Fish Market, unde am fost data trecută. Ți-am zis de prima dată de când am discutat, vreau să vin aici să mănânc din nou pentru că a fost extraordinar. Știu că și vouă v-a plăcut, așa că o să vedeți în continuare mâncare. De fapt, am ajuns în partea a doua a vlogului, unde o să discutăm și despre prețul apartamentelor și cum ne putem cumpăra apartamente aici, dacă ne putem. Știu că am primit foarte multe întrebări și vreau să discutăm puțin înainte de a ajunge în piață despre acest lucru. S-a schimbat legea acum câteva luni de zile. Eu care am banii aici în Thailanda, nu mai pot să mai cumpăr, fiind cetățean străin, nu mai pot să mai cumpăr apartamente cu banii din banca thailandeză, trebuie să vină banii de afară. Oricum, voi veniți cu bani de afară, cei care sunt interesați. Am înțeles. Sunt două tipuri de apartamente. Este apartament gen studio, Da. care este undeva la vreo 40 și 45 de metri pătrați, cu balcon, cu tot. Da. Condominium, aveți piscină, aveți recepție, securitate, loc de parcare, tot. Eu plătesc la apartamentul meu, plătesc undeva faceți voi socoteala pe internet, că
nu vine acum în cap, în dolari sau în euro, vine undeva la 14.000 de bați pe an. 14.000. Piscina cel puțin la mine are undeva la vreo 180 de metri lungime cu vreo 8 metri lățime, cât ține tot condominiul. Da. Este recepția unde dacă se arde un bec, la suna vine și îi schimbă. Totul e inclus în cei 14.000 de bați. E inclus. Care, apropo, sunt undeva la 380 de euro. Mai e un alt tip de apartament. Aici sunt cam standarde, cu 2 camere. Deci 2 dormitoare, o sufragerie, bucătărie, dar bucătăria este mult mai interesantă. Are o ușă culisantă și culisează în 2 părți. Când o deschizi una peste alta, ai bucătăria și în interiorul casei și pe balcon. Adică ai pe balcon ghiuvetă, tot ce... Exact. Da. Și când gătești, nu mai stai cu mirosul în casă. Din punctul meu de vedere, da, aia este mult mai interesantă. 2, acum că să vorbim de prețuri, prețurile variază și s-a construit foarte mult și în Thailanda și în Phuket s-a construit. Se construiește în continuare, da. Dar e un boom. Asta înseamnă acolo. că există și cerință, mă gândesc. Sunt cerințe, dar s-a construit foarte mult și înainte prețurile urcau în fiecare an. Acum n-au mai putut să mai crească, sunt foarte multe și au stagnat. Un apartament undeva la 45-47 de metri pătrați este în jur între 45-50 de mii, în funcție și de cum arată. Încă și ceva, e utilat. Ok. Ai mobil, ai tot. Vrei să-ți mai ai tu ceva plus, este aer condiționat, bucătărie, termoinducție, canapea, pată. Înțeleg, da. Chiar poți să stai. Și undeva de la 65 spre 80, cele cu 2 camere, pentru că acolo variază suprafața. Dacă veniți afară, trebuie să lăsați, sunt foarte serioși și eu pot să o spun că eu când am cumpărat apartamentul n-am avut timp și a trebuit să las o scrisoare agentului. Eu n-am cumpărat prin agent, eu am cumpărat de la dezvoltator, dar dezvoltatorul are 2 agenți. Și am dat o scrisoare să mă reprezinte peste tot și a durat în jur de o lună de zile. De ce? Pentru că îți face rezidență în momentul în care ai cumpărat apartament. Nu ești cetățean, dar ai rezidență. Ai rezidență, da. Că ai rezidență, poți să-ți iei anual viză. Îți iei în fiecare an să-ți iei viză. Ai niște facilități, ai facilitatea fiscală pe care în Thailanda e foarte greu să-ți iei card bancar. În momentul în care ai rezidență, te-ai dus, ți-ai făcut cont aici. Mă gândesc că foarte mulți, cred că acesta este motivul pentru care întreabă, vor să-și cumpere, cum mă gândeam și eu de altfel, vii aici în vacanță și ai apartament, după care îl închiriezi. Asta e și la recepție, ai opțiunea asta. Ei ți ia 10%, pentru că de ce ți ia 10%? El îți face curățenie după ce îți pleacă clientul. Da, se ocupă de tot. Dar el se ocupă de tot. Poți să mai faci, dacă îl iei ca străin, nu poți să le iei în rate. Dar știu, cei care locuiesc aici au luat în rate, au plătit 50%, după ce l-au băgat în sistemul de închiriere, rata îi merge din chirie. Chiar și dacă îl iei cu banii jos, să zicem, făceam o comparație de prețuri raportat la suprafață cu București. Nu are nicio legătură, nu are nicio legătură. Nu are nicio legătură. Discutăm de o altă lume. Dar banii pe care poți să-i obții pe o eventuală chirie sau dacă le închiriezi în regim hotelier, e aproape dublu față de cât ai putea să obții în București, plătind o sumă mult mai mică pe apartament aici. Făcusem eu un calcul hai să facem o socoteală realistă. Un apartament în București poate să ducă la 140-160 de mii de dolari. Chiria nu mai știu. În România 500, cam 500-600. Hai când dai 45 de mii, 50 de mii pe un apartament și ei din chirie, e undeva la... Chiria e în jur de 400 de dolari. Eu vorbesc în dolari. Da. În Asia, în general, ai văzut, în Asia nu discuți de euro, discuți de dolari. Exact așa găsisem și eu. 400 de dolari. Deci dacă compari, dai pe un apartament, hai să zic 50 de mii aici în Thailanda și iei un 400 de dolari, iei pe lună, iei chirie. În România dai 160.000 de euro și iei 500 sau 600
în cazuri 600 de euro. Deci nu e aceeași chestie. Te gândești să te retragi sau reîntorci în România? Sunt persoane care întreabă și spun că oamenii de succes pleacă și ar fi bine ca ei să se întoarcă pentru că... Deocamdată am construit foarte mult aici, din glumă, din neglumă. Anul ăsta am mai luat un teren și mai fac un șantier naval. Așa Deci că e un greu. dobitoc ca mine nu o să găsești pe planetă, că n-aveam destule și nu mă culcam eu la ora 12 noaptea, acum mă culc pe la 2 dimineața. Nu știu, Probabil mă gândesc... când ajung acolo de nu mai pot să mai mă târăsc și așa, vreau să mă îngroape lângă mama și lângă tata. Pentru aia. Că acum că te îngroapă, că te arde, că te cam același lucru. Dar vreau să mor ca elefantul acasă, da. Vreau să rămân aici pentru că au rege și decide unul. La noi în țară se schimbă prim-miniștri și partidele și fiecare când vine trebuie să-și facă plinul ca la benzinărie. Și atunci muncesc fraierii de noi. Nu te supăra că zic chestia asta. Nu e, dar sunt alimentat de toată lumea care a venit aici și nu sunt prieteni și niciunul nu o să mă minte și au venit și oameni, tot la fel, datorită vlogului tău, au venit și mi-au spus, da, nu mai e. Tu ești aici, nu știu, tu ești relaxat, ești bine, da, zic, sunt relaxat, am foarte mult de muncă, dar sunt relaxat. Exact, toată din lumea punctul e ăsta de relaxată vedere, pentru că eu de când am venit până acum nu s-a schimbat nicio lege în ceea ce privește firma și nu s-a schimbat absolut nimic. Nu vin legi peste legi, n-au legi pentru interes, că dacă cei care ascultă știe ce înseamnă aia de interes. Vine fiecare parlamentar, are în spate o familie care are afaceri și face o lege pentru el. Omoară 10.000 în spatele lui, dar să-i fie lui bine. Apropo de bănci, mi-ai zis, te rog, ieri o chestie și nu am filmat. De fapt am filmat, am discutat, dar... Da, a ieșit am crezut că am filmat, dar camera nu filma. Îmi spuneai de băncile nu iau comisioane sau nu când transferi bani sau ceva de genul? Păi nu au bănci străine. Okay, este decât Citibank, care se ocupă de comerțul exterior pentru firmele foarte mari. Se ocupă pentru comerțul exterior. Dar iau numai bănci tai. Nu există bancă străină ca să jupaie. Așa că banii se învârt aici în țară. Învârtindu-se în țară nu există comision, nu este fis bancar. Pentru mulți nu există fis bancar la bancă. Poți să trimiți orice sumă vrei tu, e zero. Dacă vii, mă gândesc că vii cu o sumă de bani de afară ca să-ți cumperi un apartament aici și cred că oamenii vor întreba și chestia asta, cât comision. În primul rând, când vor trimite bani de afară, va trebui să plătească comisionul în țara de unde trimite. Exact, da. Nu e o sumă mare, 45.000, dacă vin în 4 persoane, câte 10.000 în buzunar, sunt banii de apartament. Sau, mă rog, dacă... Ok, dar poți să vii cu ei cash aici și să... Aia e problema. Păi asta mă gândeam. Aia e problema. Păi da. Deci problema n-ar fi să vii cu ei cash, dar banii trebuie să vadă că au venit de afară. Exact, și sunt sunt băieți foarte deștepți, n-ai voie să cumperi teren. N-ai voie să cumperi teren. Nu știu dacă am discutat. Dar sunt posibilități, sunt dezvoltatori care fac vile. Da, pentru că vă spune, sigur, am uitat să spun asta, că nu ai voie să cumperi teren. Dacă îți cumperi casă, terenul de sub casa nu este al tău. Exact. Dar sunt dezvoltatori și poți să intri cu ei în shareholder. Okay. Știi despre ce vorbesc. Intri cu ei în shareholder, gen intri în firmă cu el. Exact. Și atunci firma aia, în momentul în care a intrat o singură persoană în shareholder, legea tailandeză nu-i mai dă voie ca firma aia să dea faliment. O ține în viață, pentru că e vorba de teren. Ok. E vorba de teren. Deci am ajuns la piața de pește. Am ajuns la piața de pește, nu ți-am spus data trecută. Acum trebuie, că am fost odată și a zis că nu miroase a pește, miroase acum. Păi nu miroase nici acum și a trecut și am aici, am 4 locații, am ajutat, în 3 locații, am ajutat 3 persoane de la care cumpăram înainte, oameni foarte serioși, i-am ajutat cu niște bani și acum am gen un procent am la locațiile astea. Ok, am înțeles, da. Și acolo la intrare erau 2 persoane și aici este o persoană și pot să vă spun nu că am eu ceva, nici nu trec pe aici, trec să mănânc și aia nu mă interesează. Dar peștele arată extraordinar, adică... Da, dar puteți să veniți cu cea mai mare încredere, pentru că o să vedeți probabil când o să plecăm, este ora închiderii și o să vedeți că peștele care se apropie de termen și nu este ok să-l ducă până a doua zi, au o piață care începe la ora 2 dimineața pentru muncitori, pentru așa, îl duce acolo, îl taie el așa și vin să cumpere de la, că e mult mai ieftin. Am înțeles, da. Aici în spate mașină de făcut gheață, aerator, uite, vezi, toate astea au aeratoare. Și totul stă viu și proaspăt, cu aer, în viață.
și a doua zi dimineața la ora 9, între ora 9 și 10 încep să vină fiecare, cum sunt împărțiți, ei vine ce are nevoie, că dă un mesaj, e line, cum e WhatsApp-ul, e line-ul, dar acolo are un program și poți să pui, tu ți-ai pus produsele pe care le ai și decât bifezi acolo, 1 kg, 4-5 kg și îți vine fiecare, că ei sunt conectați în tot sistemul și zice la nevoie, ăla are numai crescătorie de crabi, îi aduce crabi, ăla e pescar și iese la pescuit, are ton. Uite, de exemplu, noi astăzi, nu are astăzi, bluefin tuna, dar haideți să-ți arăt ceva. Uite, parrot fish, uite cât de mare e. Ăla are în jur de 5 kg. O să-i spun fetei mele, o să ducă să găsească bluefin tuna. Un kilogram în Japonia, că ai fost în Japonia. E vreo $400, cred că. Cred că e mai mult acum. Mai mult, da. Nu am mai fost de 3 ani de zile, atunci era undeva la 300-400, acum cred că este mai mult pentru că prețurile au crescut. Hai să punem în traistă ceva și să urcăm sus la... Acolo, la masa de... Și urcăm la masă să mâncăm. Acum o să punem, vă aduceți aminte, când eram copii, ascultam Marea la scoica asta. Acum o să o mâncăm sashimi. Pentru cine știe, crudă, ulei de soia și wasabi. Amestecat, o să mâncăm sashimi. Deja în gură. Da. Acum îmi cer scuze dacă nu sunteți pasionați de pește și nu vă place peștele, dar rămâneți până la final pentru că o să merită, o să discutăm și lucruri interesante. Aici în spate, nu miroase a pește nici aici. Deci nu miroase deloc de a pește, dar aici aveți strugurii de mare. M-a certat o doamnă că am pus mâna pe strugurii de mare. E apă de mare, doamnă. Când dumneavoastră veniți la plajă și intrați, poate călcați cu piciorul pe el și altul mănâncă. Eu cu mâna mea, la mine acasă, le iau cu mâna și îl pun la loc. Exact. Așa. Deocamdată acum majoritatea peștilor sunt acolo, dar peste seară totul va fi aici și nu se va stinge, este om care supraveghează în fiecare seară. După perdeaua asta aici este o mașină mare de făcut gheață și el stă toată seara și pune gheață și totul este fresh. Ce vedeți aici este fresh. Astea sunt calamar? Da, e calamar și cu meduză. Foarte puțin știu că meduza se mănâncă. Dar asta le-au pus așa pentru că este o mâncare afrodisiacă pentru chinezi. Și îl ține așa la pun și mai mult pentru chinezi. Europenii nu știe de Văd că folosesc foarte mult plastic, pun tot în pungă. Tot. Și cafea, dacă vrei păstra. Dar vrei să spun că e foarte mișto și dacă pui 1000 de pahare de cafea într-un coș de gunoi și pui 1000 de pungi în care au fost cafea într-un coșul de gunoi, ar putea să fie 1000 de pungi. Atâta și în coșul cu pahare de cafea să fie 2-3 coșuri. Da. Vă arăt ca să înțelegeți că este foarte curat și totul este foarte proaspăt. Am ajuns la masă, am cumpărat de aici, din piață, am cumpărat peștele, ni le-au pus în tava asta de aici și acum o să ne uităm în Biblia asta de aici, că e cât Biblia de mare, să nu mă certați că am făcut cine știe ce, că am zis de Biblie, dar e gen glumă. Și aveți aici, aveți fresh-uri, mango, așa, prețurile 95 de bați. Dacă luați cantități mai mari, scrie aici, reduce prețul și de aici vă alegeți ce vă place vizual și plătiți decât gătitul. Doar gătitul. Plătești că gătește. Deci prețurile de aici nu sunt valabile pentru că... E pe kilogram. Ce vezi aici, uite, de exemplu, era 150 de bați, este pe kilogram. Dar el pune și condimentele, și verdeața și toate alea, intră în prețul ăla. Aveți altceva pentru copii, adică să nu vă speriați că veniți aici, aveți un meniu, e undeva pe aici, nu știu pe unde aveți pentru copii un cartof prăjit, un șnițel de pui, ceva ca să mănânce și copilul scoate și roșia din ciorbă. Eram și eu așa și prima era la fel. Și o să vedeți la sfârșit, hai că eu le arăt că n-am nicio problemă, sunt banii mei și le arăt ce are. Vă arăt nota de plată, la ce o să vedeți că o să fie aici pe masă, o să vă arăt nota de plată, dar o să dăm și niște bere, aia nu se gătește. Așa că poate că alunele puțin prăjit. Ok, hai să-i dăm drumul, facem după ce aia să lăsăm oamenilor surpriză să vadă masa plină. Exact. Cam așa arată masa până acum. Nu știu dacă a venit tot. Mie îmi plouă în gură. Ai răbdare că mai e de venit. Mai e de venit? Până vine, filmează ce este pe masă, pentru că am mai pus încă o masă și mai e de venit. Păi văd. Mai e de venit. Urlum
ori facem botez, ori luăm moțul, vedem noi ce facem în seara asta. Andreea, îți spuneai că ți-e foame. Uite ce e aici. Andreea, ai liber de la mine, dar încep cu scoicile astea. Nu știu cu ce să începem, cu ce... Doamne, totul arată de Doamne ferește. Dacă Cum e îmi place cineva mie să și nu spun. știe cu ce să înceapă cu o bere Exact, cu gheață mai noroc. în Thailanda. Și acum, câte bine grade te-ai sunt, ai regăsit? uitat? 99 de grade, cam frig pentru Thailanda, dar merge bere cu Dar gheață. vremea e perfectă, adică Da. puțin vântul. Doamne ajută pentru toată lumea și să vedem before and after. Exact. Și nu uitați să dați un like acestui vlog și o să vă las linkul în descriere către Facebook-ul lui Dan. Îl găsiți acolo. Ce să-ți aducă Dar vă românii rog din frumos, țară? nu veniți să dresați elefanți, pentru că știu ei de mulți ani de zile. Ce vrei să-ți aducă de data asta? Uite că mi-ai pus o întrebare, trebuia să-mi zici dinainte. În orice caz, nu mai mă aduceți Eugenii, că nu am unde să le pun și ciocolată rom, nu mai mă aduceți salam de Sibiu, că mi s-a acrit de salamul ăla de Sibiu. Dacă vă trece vouă prin cap orice alt Sibiu care vă place vouă, alt salam care vă place vouă, aduceți-mi. Și vreau și eu de alea de acasă, un șuncă, Exact. acasă. Chiar dacă masa e voi plină, de alea arată de acasă bine, și dar... eu o să vă aduc aici la pește. Exact. Și facem Da. schimb pe schimb. Ai noroc și Vă pup să avem și poftă. să avem ocazia să dăm noroc cei care vă uitați la mine cu mine aici în Thailanda. Față în față. Vă pup cu drag. E o plantă, e foarte acră, dar are vitamina C tonă. Nu știu cu ce să încep, totul îmi face plăcere. Deci ăla este crud. Este crud, Da. îl cojește, îl bagă în apă minerală 10 minute, după care îl pune cu chestie de asta foarte puțin și cu usturoi. Dar Și cred că are castravetea mare acolo jos? Nu, sau ăsta ce? este, nu e castravete, e gol la interior. E ca un castravete așa mare, dar e gol la interior. E foarte amar și are vitamina C mult. Sincer să fiu, îl mănânc eu acum, dar mie nu-mi place, e foarte amar. Dar în combinație cu usturoi, ăsta cu usturoi, Da, cu da. ardei iute și cu așa, e bun rău de tot. Acum n-ai încotro, trebuie să-l mănânci. Să vedem. Nu e chiar așa, dar Doamne, ce bun e. eu mai vin aici, cumpăr, iau pește, îl pun să-l prăjească și vin cu ăla de făcut de usturoi de acasă. A, da? Pe cuvântul meu, că au apă minerală aici și ce trebuie? Să pui niște Facem sare și mușdei. mai. Fac mușdei aici, da. Că peștele cu mușdei și cu mămăligă. Exact. Văd că ei folosesc usturoiul crud așa. Foarte bun, sosul acesta este iute. Ce ai mâncat, Andreea? Ai mâncat de aici? Da, Foarte mi-a bun. arătat cum se mănâncă, de fapt. Păi asta- preparăm și mie puțin ca să văd și eu cum să Da, mănânc. hai să spun că poate ce ați văzut acolo în coșul ăla, Da. ce am cumpărat de jos, îl vedeți acum, mai e ceva de venit, că au făcut o mică greșeală, mai e ceva de venit, deci totul a costat $50. Este... Acum să spuneți, unde mâncați în Europa cu $50 și aveți o asemenea cantitate. Să nu uităm de tonul de blue, tonul albastru, care este foarte scump. Un ar foarte scump, dar are... Nu mai vorbim de prospețime, de calitate, de... Ți-aduce aminte data trecută crab, dar încă o dată vă învăț ceva. Cereți-le crab femelă. ok. Dacă le ceri crab femelă, haide că vă arăt ce e aici. Icre. Am înțeles. Icre de crab. Sunt extraordinar de bune. Asta recomand băutorilor de bere, le recomand la greu. Este calamar prăjit și cu usturoi prăjit. Și cu bere s-ar putea Merge, să uiți de este- ce este pe masă. Ăsta este tonul Da. sashimi crud. Aici avem tot... Aici de este pește? ton steam. ok. La abur. La abur. Asta este scoică cu mozzarella la cuptor și cu ulei de măsline și piper și oregano și pe urmă o bagă la cuptor. Aici Scoica avem noastră scoica, românească de la Marea Neagră. Alge. Dacă Aici vreți să sunt trăiți strugurii peste de 100 mare, ani, da, strugurii de mare. Salată. tom yum. E veselie maximă aici. Exact. Sărbătoare. În fiecare zi e la fel. Oamenii sunt mult mai relaxați pentru că nu se trezesc dimineața să fugă repede să facă bani. Pleacă să aibă de unde pleca de acasă și acasă vine mai fericit. Pentru că noi ăștia care îi conducem aici am înțeles că e mult mai important decât banul, e important să ai relația cu ei și muncitorii mei sunt prietenii mei. O să, nu știu, Exact. dacă o să mă rugați cei care vreți să vedeți, o să vă trimit o filmare la sfârșit de an să vedeți petrecerea de sfârșit de an cu angajații mei la restaurant. În privat doar. Așa. Aici avem
Tom Yum. Tom Yum, da. Este ciorba lor tradițională, lemongrass, ciupercă, ginger, ceapă, roșie. E cum e la noi, e sarmaua tradițională. Când spui că te duci în România, ce e tradițional? Sarmaua. La ei este Tom Yum. Ăsta e tradițional. Până acum n-am mâncat, e prima dată când mănânc shrimps în yellow curry. Creveți în, da. Da, creveți în yellow curry. Aici aveți scoici steam, sunt la aburi băgate și se mănâncă cu... Sunt fresh, Zici că sunt melci, da. mișcau. Aici aveți creveți, îi curăță și îi bagă în apă minerală 10 sau 15 minute, după care pune usturoi, puțin iuțeală și este chestia asta care, nu știu să vă spun cum se numește, dar e amară rău de tot. Vă sfătuiesc să treceți peste. Aș crede că e castravete amar. Da. Și aici este, adică au dat să fie, că s-au terminat între timp, așa. Cine? Da. Aia cu scoicile ăsta. Și aici? Cam atât. Aici este scoica aia care v-am spus eu că ascultam când eram mici, ascultam marea, noi care suntem de la Constanța, la munte, nu știu ce ascultau, așa, este crudă și se mănâncă cu wasabi și cu sos de soia, da. Cam atâta. Hai să mâncăm bine, că se răcește mâncarea. Hai să facem ceva. Hai să luăm ăsta cât încă mai este cald. Că dacă se răcește nu mai are niciun gust. Foarte bună. Eu acum trebuie să o mănânc așa pentru că cu mână țin camera, cu mână... Copul la cap. Doamne, ce bune. Și mozzarella se simte. La ora asta Doamne, ce bune! Doamne, ferește! De ce au făcut ăștia spitale? Că spunea și ea, dar și în religie, de ce te duci la biserică dacă nu faci păcat? Așa și ăștia au făcut spitale, dacă nu mănânci calamar, de ce? Să te duci pe... Exact. Dar colesterolul la greu. Și mie îmi place, eu mănânc, dar am și colesterolul mare. Asta e. Dacă e să ne ia barza, nu ne ia de la colesterolul ăla, ne ia de la alte. Ce e pe masă, nu o să puteți să mâncați în tot buchetul. Pentru că aici este o organizare, toată piața asta, Rawai Fish Market, este de zeci de ani de zile. S-au organizat oamenii atât de bine și totul este fresh, pentru că a devenit punct turistic. Dacă vreți să mâncați așa fresh, sunt foarte puține locuri unde, sincer, aș mânca eu care trăiesc aici. În rest, sunt locuri unde n-am fost, nu mă duc. Eu pot să confirm, pot să garantez că nu o să mâncați așa peste tot, pentru că vin de 6 ani la rând, sau nu la rând, a fost la început o pauză, dar al 6-lea an când ajung aici în Phuket și nu am găsit un loc unde să fie mâncarea mai bună și nu am venit aici pentru a face reclamă locului, dar de fiecare dată unde ceva îmi place, îl laud. Cei care mă urmăriți știți. Și încă o chestie, cred că o să fie iar comentarii deja, cred că îmi dau seama cum gândiți. Noi adică nu vindem apartamente în Dubai, să nu înțelegeți asta, să ne scrieți că vrem să cumpărăm acolo, doar pur și simplu am discutat despre acest subiect. Nu în Dubai, în Phuket. În Dubai, auzi? În Dubai are cine să vrei. Da, e de la scul de portocale. Așa? În Phuket sau în Thailanda. Pur și simplu am discutat despre acest subiect. Pentru că e clar, și pe mine m-au sunat foarte mult după ce le-ai dat Facebook-ul meu, m-au sunat că ar vrea să mute aici. Și tu mi-ai zis că în comentarii cum fac să-mi iau un apartament acolo. Exact. De-aia am discutat. Da, pur și simplu. Sincer, asta mai lipsește, să veniți aici, să alerg cu voi să vă luați apartament. Fraților, lăsați-mă că am altele. Nu ne ocupăm cu așa ceva, pur și simplu. De făcut. Și mai știți că mai e și cu chestia aia. Era unul cu Dacia la intersecție și lângă el era unul cu Ferrari. Și i-a zis lui cu Ferrari, deschide puțin geamul, știi că... Și zice, bună ziua, bună ziua. Dom'le, ești mulțumit de mașina asta? Da, nu, foarte mulțumit, merge bine. Nu e ce ciudat că nu prea văd lumea să cumpere. Așa și cu... Exact. Da. Nu puteai să o spui mai bine, da. Adică și asta cu apartamentul, fraților, luați-vă unde vreți, dar vă spun ceva. Vă cocoșează ea de taxe aici, nu aveți nicio taxă. Am discutat despre taxe. Atâta timp cât Thailanda o să aibă rege, care Casa Regală are legile făcute de sute de ani, legile nu se vor schimba aici. Și peste ei, ai spus vreodată că Thailanda nu a fost niciodată colonizată? Da, am spus. Thailanda n-a fost colonizată
Și după ce s-au dus și s-au întâlnit cu Trump, am să urle ăia din America. După ce s-au întâlnit cu Trump, cu ăia cu Cambodgia, că nu-i război. E o întreagă istorie, nu intrăm noi. Nu e o chestie cu un templu, cu așa, e o chestie așa. I-a pus la masă, s-au întâlnit cu ei, a doua zi toți s-au bătut pentru că nu îi împacă nimeni. Ei, aici, în Asia, le-au pe ale lor. Să vină cine a venit din Europa și nu interesează. Mergi. Vedeți, aceștia o să iau cu mâna pentru că nu ai. Extraordinar. Melcul e, de data asta nu l-am luat crud, l-a băgat într-un cloco de apă fierbinte Am văzut. și l-a scos, dar mie îmi place mult mai mult crud, unde pește, nu fi crocodil. Am mai zis, dacă vreți să trăiți peste 100 de ani, trebuie să mâncați așa ceva. Cel puțin așa spuneau oamenii din Japonia, din Okinawa. Eu îi mâncau zilnic, mie îmi plac, doar că nu e pentru toată lumea, nu e nu e pe Nu gustul e adevărat, tuturor. Cosmine, cei care au venit aici, și de pe vlog și din prietenii mei, fără să vadă vlogul, le-am dat și aici, E bun, mie îmi place. zice, sunt icre. Exact. Nu ce friguri, zici că sunt icre, da. Și le-au plăcut e naturale, din mare, din apă sărată, Exact. nu fiert, nu prăjit, nu nimic. Că îl mănânci așa crud, e foarte bun. Gata, am terminat, cam asta a mai rămas. De fapt, nu a mai rămas nimic și suntem ultimii care pleacă din local. A fost... Nu ne-au dat afară, dar da. nu mai aveam mult. A Nu fost mai de... aveam mult. Thank you so Thank you, much. da. A fost de nota 10. O să vedem și jos. Nu a mai rămas practic nimeni. Uite, ăla e restaurantul de acolo. Da, da. Cei care m-au contactat, i-am adus aici și au zis că până aici n-au mai mâncat așa ceva. Atunci când mâncarea este bună, când totul este la superlativ, își fac reclamă singuri. Thank you so much. Oamenii își fac reclamă singuri prin produsul pe care îl oferă. Deci, vedeți, ca să vedeți toată apa asta care e în bazin aici, e apă de mare. Fiecare locație are o țeavă care aduce la flux. Când apa este sus, trage apă, o ține în spate, sunt niște filtre din 5 micron, să numesc. Filtrează apa, o aduce aici, dar, după cum vedeți, toată noaptea apa e aerată, pentru că a doua zi când scoate peștele din bazinele din spate și aduce aici și apa nu e aerată, poate să moară. Și haideți să vedem și aici. Chiar dacă nu mai e pește, nu mai e nimic, aceste mini-bazine lucrează. Acum, tot ce s-a adus din față de ok. acolo, Acum avem e pește. aici și el este viu. Chiar și scoica western și tot peștele, crabii și așa, trăiesc în condiții în oxigen, sunt vii. Deci totul este viu. Pe lângă asta, mâine începând cu ora 9-10 dimineața, se vor aduce totul se va aduce viu și proaspăt. Okay. Uite, aici o să vedeți crab. Am și reușit că e rău, că e femelă. Așa se întâmplă cu femelele. Ăsta albastru, să înțelegeți, e femel. Da. Da. Cel maroniu este mascul. Aici avem lobster. Deci totul este viu. Ce vă arăt acum este viu. Acolo la fel lobster viu. Vreau să vedeți și apa cât este de curată. Este foarte mult lobster pentru că nu neapărat că sunt eu, dar lobsterul thailandez nu-l poți crește în crescătorie. Este lobster de ocean. Aici zice Marea Andaman, dacă o să vă uitați pe hartă o să vedeți că e Oceanul Indian toată ziua. Și este foarte mult lobster și puteți să luați un lobster. Dar încă ceva vă mai spun, cel mai bun lobster, hai tată, vină încoace, e ăsta care cu albastru. Și știți de ce? E femelă să atragă mascul. Da. Așa este motivul pentru care e colorat. O să vedeți că deocamdată acum aici nu are, dar începând cu martie, aici e plin de icre. Scoicile care le-am avut și noi pe masă, scoicile care ascultam marea când eram mici, sunt diverse, dar totul rămâne aici și după cum vedeți, domnul de aici va rămâne toată noaptea, va avea grijă de mașina de făcut gheață și să fie totul în viață. Cam asta este piața de pește. Piața e foarte mare,
Are în jur de cam 1 kilometru are. E mare și peste tot este la fel. Acum prețurile bănuiesc că se negociază, nu? Dacă vii aici poți să negociezi cu ei sau e ca în restul Thailandei? Da, poți să negociezi, nimic de zis, dar negociatul ăsta are o limită. Exact, da. Asta se subînțelege. Și încă ceva, din toate scoicile alea, care le vedeți acolo și din alea, Oamenii fac perle. Perle. Au perle, chiar sunt perle veritabile. Puteți să veniți aici, să luați un colier undeva la 30 de euro, în jur de 40 de perle veritabile de mare. Puteți să luați și după, s-ar putea lumea să nu știe că perla nu are o singură culoare. Astea sunt perle veritabile. Perlele variază. Și uitați Nu aici. sunt de cultură? Nu, sunt... Nu. Uitați, perlele sunt aici. Da. Știi ce e perla? Da, Piatră eu la știu. rinichi. Exact. Da, fără nicio glumă. Și uitați-vă perle care nu sunt reușite. Perle care nu sunt reușite, astea sunt. Valoarea unei perle este cum să pune la micrometru și trebuie să fie perfecte din orice punct. Trebuie să fie și să calculează la o anumită duritate. Tot ce vedeți aici sunt perle veritabile. Cunosc pe cineva care a venit și a cumpărat de aici și a dus în Grecia, are bijuterie, nu mai mă contactează, dar trimite pe cineva și ia permanent, ia perle și face bijuterie în Grecia. În Grecia. Cred că este momentul să încheiem acest vlog, să nu uitați să ne lăsați părerile în comentarii. Vreau să-i mulțumim lui Dan pentru tot. Noi încheiem vlogul, adică Cosmin încheie vlogul, dar noi rămânem aici la fructe. Da. Că până una alta, ca să încheiem cu ceva frumos, fructe naturale, altceva nu avem. Sau durian acolo. Vă pup cu drag și vă aștept cu cel mai mare drag aici. Pentru nu știu tot. dacă am timp pentru toți, că o să fiți foarte mulți, dar vă aștept cu drag și oricând puteți să mă sunați la orice oră din zi și din O să noapte. vă las linkul în descriere, în primul comentariu și vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iar până data viitoare de aici din Thailanda vă spunem numai bine! La revedere!